Bună! Am revenit! Deci până acum ați înțeles cât de important este echilibrul emoțional pentru părinți în procesul de integrare. Ați învățat cum să alegeți creșa potrivită sau grădinița potrivită pentru al vostru copil, ce anume să urmăriți la creșă sau să căutați astfel încât aceasta să fie potrivită și mulată pe nevoile copilului dumneavoastră. Și acum o să vorbim în această parte despre ce se întâmplă odată integrat copilul sau odată ce ați spus da unei creșe sau unei grădinițe care vi se pare potrivită pentru copilul dumneavoastră. Odată integrat, odată ce această decizie a fost luată, urmează efectiv procesul de integrare. Și aici acesta poate să fie foarte diferit în funcție de fiecare copil în parte, în funcție de personalitatea lui, de educația pe care o are, de foarte mulți factori decizionali în viața lui și în funcție de nevoile psihologice ale fiecărui copil. Această ruptură poate să fie de foarte multe ori mai grea pentru părinți decât pentru copil în sine și odată intrați în colectivitate și urmează acea perioadă de acomodare despre care am discutat, se întâmplă un fenomen și anume că să presupunem că este creșa potrivită, că ați ales personalul ok și vă este permis să mergeți împreună cu al vostru copil la activități. Ce se întâmplă și de ce ne-am lovit noi de cele mai multe ori este că în procesul de acomodare părinții sunt mult mai mult implicați cu copilul și nu lasă spațiu personalului didactic să se ocupe de educația lui. Dumneavoastră trebuie să fiți acolo alături de copil ca și prezență fizică pentru confortul lui psihologic. Însă dacă aveți încredere în personalul pe care tot dumneavoastră l-ați ales, vă sfătuiesc foarte mult să le oferiți și posibilitatea de a-și forma acea conectivitate cu al vostru copil în momentul când dumneavoastră sunteți prezenți cu ei acolo. Concret, asta înseamnă să le lăsați lor spațiu să-și desfășoare activitățile și copilul să vă vadă acolo, repet, doar pentru confortul lui psihic și psihologic. Pentru că odată creată conectivitatea între copil și cadru didactic sau între copil și îngrijitor, copil și puericultor, în timp ce părintele este activ în procesul de educație, acea conectivitate și acea conexiune va rămâne pe tot parcursul procesului educațional. Deci este foarte, foarte important ca prim pas să fiți alături de copil doar ca și prezență pentru confort psihologic și nu pentru activitate sau pentru implicare activă în procesul de educație.